Stați, de ce a ieșit un băiat? Astăzi sunt... Și o să revenim puțin. Da, hai că am luat-o. Hai să se bage cu ăștia, cine vrea cu mine. Fom, fac episod. Colo! Stai, bacon, bacon, așa. Alegem ăsta. Da, s-a ales arta care am ales eu. Fraților, alegem flare gun, ăsta. Sunt Andrei, care știți din episod, care am făcut cu el. Andrei este Denis din Anglia, care am făcut episod la iarnă atunci, când era zăpada cu el. Înțelegeți? Și Denis ăsta o să facem nu ăla care la Destiny Park. M-a omorât. Nu la Destiny Park, să-ți make mai... Mamă, are 93 level, bă, dar... S-a jucat foarte mult, Andrei. Ăsta o să facem episod la vară cu el. Bă, ce naiba mă bate. Bă, adică... Și ce arme mi-am ales? Mi-am ales și niște arme de 3 lei. Înțelegeți? Bravo, mă. I-a dat cap, nu știu ce a făcut. Nu l-am omorât tot. I-am dat 40. Bă, mi-a dat sniper, frate. Ăsta ce face? Ăștia are sniper, ăsta ce? Nu, îl bate. Mai dă tot 3 și toate. Ce faceți, frate? Că, uite pe Andrei Stoica 03. Ce să mai aleg, frate? Adică... Ușor RPG de ăsta. De ăsta. De ăsta. Pirar tu, bă, Denise! Andrei Stoica. Bă! Bă, ăștia știe să joacă, mai ales dacă e pe privat. Să-ți make it, bă. N-am mai văzut copil care să-și dea make it când avea liber. Că te moare instant când n-ai make it, bă. Nu știu ce visează, nu știu. Cred că visează că ai vers pe pereți. Ferat, voi nici n-am ales armele. Da, bă. Arta asta e urâtă. Da, primul a fost dezamăgit foarte atât. Bă, stos, vreau puțin. Da, mă, Andrei. Ne băgăm cu Andrei. Am level 6-7. Hai să vedem ce alege Andrei. Splash s-a ales. Bă, m-a luat ăsta Denis, care ăsta e bun. Bă, da. Ia la bun, rău. Ăștia doi. Adică nu sunt buni. Dar... Bă, că ai vers pe pereți.
sniper, ăsta, katana, avem și noi katana. Da. Andrei știe să joace. Are și el schimbă katana de la mai șmeche puțin. Bă, s-a bubuit la mine. Ce să joace, mă, Andrei? Zici că te ia din părți. Cum? Bă, ce-am zis că me ia din părți? Cred că ăștia doi vorbesc. Că eu cum ar fi, eram pe chat cu ei. Chat vorbeam și am zis că va fi fost. Da 50. Îți dă ăștia meci, să-și dă. Era gol, mă. Am înțeles să joc, frate, eu versus ei. Are ei 3 și noi avem 2. 150 cap. 150 cap. L-am făcut, frate, că trebuie să știi să joci. Ca să îi vingi. Da. Pe spre cu Andrei fac, frate. Na. Dă, pune ăla costum. Hai. Ăsta n-are, dar își dorește și el și eu. Dorim. Mamă. N-ai, are 4, are 4. Mamă, cum mi l-a dat. Bă, stați puțin să se vadă și fața dacă trebuie să jucăm mai extrem, frate. Oh my god, ce sunt? Da, stați dacă nu e ceva jos aici. Cum am viață, frate? Îmi da 50? Bravo, Andrei! Eu nu știu cât m-am viață, dar m-am poate până. Nu știu părea văzut dacă pot să joc cu camera. Da, și o să facem cum ar fi să nu jucăm cu camera. Bravo! Andrei e cel mai tare! Da. Da? Da! După că aici, n-ai. Na! Sper să nu banezi ăștia. Ai, bă! Da, bă, nu mai banezi. Am banat asta. Da, deci. Oh. Nu mai e nici pana. Prezri. Nu mai vai după sticlă, pa singurică. Eram voi. Bă, Andrei, hai dă-i.
Dă-i, Andrei. Bravo, mă, Andrei, ești bun cu mine. Și eu am omorât pe unul, mai exact ce am dat Andrei. Bă, stați puțin să aleg și eu ăla ca lui. Că e bun, rău. Stai să vin și eu jos. Bravo, Nicolas, bravo. Știi, Nicolas, să joace doar dacă dați, să dați like foarte mult. Vreau să strâng like-uri la acest videoclip, că jucăm pe privat. Și ce jucăm pe privat, jucăm și cu Andrei și cu prietenii lanții. Că e bătai mai. Eu dacă nu era Andrei pe asta, jucam 3v3, înțelegeți? Da. Bă! Da, mai am murit. Am murit pe șosea. E fizar, da. Așa, ultima, ce să aleg pentru tot? Ăsta. Mă gândesc ce să aleg ăsta. Nu, aleg food. Freeze ray. Na, bravo. Bă, m-a luat. Adică ce l-am înghețat eu și ce am dat la amândoi, a trebuit Andrei să-l omoare. Așa, bravo, Andrei. Și mai e ăla acolo. N-ai, l-a înghețat! N-ai, dai! Nu știu cât are ăsta. Dar cred că are mult, frate, are mult. N-ai, nu, că vreau să-și dea. Da, bă, dacă ai scut, îți trebuie ăla neapărat. Da, eu n-am. Ăsta are un de ăla, dacă îi văd pe aici, îl îngheț. Am înghețat. Mamă, că mai avea la 47. N-ai, frate, și-a luat amândoi. Dă la decheați, eu m-am pot? Nu m-am, frate. Andrei sus, eu sunt jos. Bă, eu sunt tot sus, bă. Am înțeles, are mai multe tare. Bă, dă-i, Andrei, dă-i, că tu ești ultima speranță. Oh! Ia da, frate, Andrei. L-a mușcat de gât. L-a mușcat de gât. Bă, dar îmi place muzeul ăsta. Scuze, n-a fost nimeni pe aici. Bă, Denise, bă, sunt lag foarte mult. Bravo. Să-mi iei și ăla, dar nu mai pot. Hai. Bravo, bă, Andrei, ești cel mai tare din parcare. Da, Andrei știe, frate. Aproape 100. Să sunt cu ei. Bag mai aici. Andrei, cum? Stai. Așa. Blocăm ăsta. Nine! Dacă blochează ăsta, eu blochez make it. Hai să vedem. 9. Păi nu core... A mai blocat și RPG-ul.
Katana e ăsta. Mechi l-am blocat eu că... Bă, păi ce faceți? Dacă blocați și voi sniper, bă, păi cine mă obligă? Ai întrebarea? Da? Sau mea? Care? Oricum e întrebarea asta. De ce am blocat Mechi-ul? Pentru că sniper nu mai pot. Am de cum e. Nu adevărat. Bă, dar cine-mi dă tirarul ăla? Bă, rediul ăsta. Nu mai... Hai să vedeți. Data care o să vină, o să care blochează ăștia, nu știu dacă o să mai meargă. Cât mai fac una și gata. O să iau sniper, frate. N-are cum. N-ai ce să mai iau, bă, ce să mai iau. Mi-au jumpit de ăsta. Să ajung mai repede. Pe tine... I-am păcălit. Bă, tirar tu! Bă, deci sunt bubuiri largă. Sunt bubuiri rău. What? Ce se întâmplă? Nu mai schimb. Bă, era tu că știi să te spui până la făcutere. Pune unde ăsta, Nicose, că n-ai ce să faci. Deci, stai puțin, mai pune una acolo. Bă, cred că mă omor pe Andrei. Dacă nu mă încerc. Bă! Bă! Ce-o flare gun, mă, ăsta? Nu uita cât viață are, adică voi puteți să vedeți. Cred că l-am omoară, Andrei, bă. Andrei e bun, frate, da. Bă, îi face, Andrei, mă, îi face. Deci că e troblanul, mă, ăsta. Deci că nici nu e Adeleanu sau Olteanu. Bă, e Oltean pe aici. O să sar și fam! Virar tu! O să iau pe casă. Știți cum fac? Și unde e aici? Așa, e mort ăsta. Mai e... Poate ori teamă asta. Bă, nu mai am 3. Eu sunt... Bă, măi, acum îmi vine să iau și Mechit. Da, bă, frate. A nebunit. Nu știu niște ras pe unde-i văd. Uite mă, lasă aici, uite aici, lasă aici. Bă, dar stai, e un sau ce?
Na. Da, bă, i-a dat damage, Bă, adică mai avea 8. Ce zici? Iar tu să fii, mă. Să-l bag între picioare, m-am gândit, frate. Aveți o idee bună? Să-l bag între picioare. Mai, nu m-am mechi, frate. Bravo. Na, bravo, bă, Andrei. Cam atât a fost episodul. Eu sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați like, subscribe. Noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Eu o pas.